fiecare în parte să dea Domnul sănătate, liniște, pace, mult bine, cât de mult în astă lume, masa plină de aparate și stații cât mai tunate, și finale de alea mari ca la oameni gospodari, și bimuri cu elemente zeci, să primiți peste 60. Decibel, desigur, frate, și un raport bun față-spate, și surse numai liniare, și mulți bani în buzunare, fericire cât în cape, de X-uri de te dau pe spate, carne și cârnați în pod și aproape v-am spus tot, dar răbdare de-ți avea, o să vă mai urez ceva. De Domnul să fiți iubiți și mulți ani să ne trăiți. La Varenică!